Pentru nașa mare, pentru mama copilului și pentru toate fetele, cea mai frumoasă piesă, Arăboica, melodia lui Marius Babanu, pentru toate arăboicele, să iasă la dans. Haide, nașa! Arabul nostru a dus la Irak, se știe, Arabia Saudită! Nicola! Să
lui. Din zi în zi eu mai mult te iubesc, pentru toată copilului și toată familia lui și de casa lui. Din zi în zi eu mai mult te iubesc. Una, două, hai cu rândul, una,
melodie, ne iubim, hai să fugim, împreună să fim cu dedicație. Una, două, bine nașa mare!
pentru cuvântul lui, pentru viața lui, pentru Florin special de la Campălan și pentru toată lumea prezentă de la Daniel Bălan, să trăiască! Una, două, regulă!
pentru mama copilului, dedicație specială și pentru toate fetele, cea mai nouă piesă, Cântesc cu dragoste să-ți văd mișcările. Asta e cea mai nouă piesă care va sparge România în două. Adevărat!
pentru adevăratul caracter al lui Dambolan, 2 milioane! Să trească pentru fratele meu, pentru Dambolan și toată familia lui. Hai, orchestra! Una, două, returnela! La masă, la inima noastră, la domnul Cidu și pentru Bogdan și pentru băiatul lui și pentru toată familia lui Bogdanel, cel mai dulce caracter și pentru mai în față să-i măsurace pentru Slavanul. Da. Și monitoarele puțin mai tare variații. Iar pentru domnul Petruș, hai să vai!
s-a primit o ploaie de bani de la nașul mare. Ia-o. Recunoaște și pământul, tăicuțul meu este și tu. M-a crescut, m-a făcut mare și mi-a dat mare valoare. Îmi iubesc copiii mei, lumina ochilor mei. Așa copii ca la mine, nu mai vezi toate la mine. Hai, Luci! Sau din următoarea de la Ștefan, adevărat, la doi valoare. Pentru unchiul Cidu și toată familia lui unchiul Cidu, l-a votat inima noastră. Este mai mult ca un nunt pentru el, este ca tata lui, care l-a crescut și i-a dat mare valoare pentru nașul mare, pentru tata și toată familia lui. Melodia asta se întâmplă la valoare maestru Ștefan, Dănuț Babanu, Marușca și întreaga formație. Hai Ștefane, ca la carte! Și la trecerea lui Bogdan și Dănuț Babanu, o returneală frumoasă pentru unchiul lui, pentru Cidu. Hai, Dănuțe! Așa-i place unchiul Cidu! Gata, gata,
și alu Cidu. Așa spune, ia unchiul Cidu. S-a auzit vioara. Iată-l! Fac armonie! Domnul Petruș, mulțumim să rămână pentru finul lui, pentru nașul din această seară, pentru cea mai mare inimă și pentru tata lui, sufletul lui. Ia auzi. Ce bine e la urcare, când ești tânăr și mare. Dar mai greu la coborâre, ca uite lumea de tine, dar îmi iubesc familia, pentru el ești de viața. Dar îmi iubesc familia, care am riscat pentru el. Și toată familia lui se trăiască copii și ce iubește el, se face comandă specială pentru toată lumea să înceapă atmosfera. Pentru nașul, pentru toată lumea cu dedicație. Tot banii ei. Toată viața mea ascultă. Să nu mai stricăm un bătrân că nici eu. Am toate călcăturile de și până un bătrân. Tu nu vezi că arată, zici că e puști, de fața mai întinsă ca noastră. Gata, nu mai zice. Adevărat.
multă plăcerea lui Luci. Rădus Babanu și Ștefan Barbu, de la Dinu Lipati.